Am încheiat subiectul cu Amasio Paraschiv. Uite-mă cine îmi strică mie refacerea cu antrenament. Ce-i cu tine, mă, posibilitatea? Te-ai apucat la 43 de ani de provocări? Nu-mi stă în caracter să răspund la genul ăsta de video, dar s-a întâmplat de prea multe ori și mă deranjează. Tu faci MMA, eu fac kickboxing, hai să ne vedem fiecare de sportul nostru, pentru că simt o aroganță din partea ta. Te rog mult de tot, vezi lungul nasului, hai să ne schimbăm discursul și nu vreau să mă prezint, toată lumea știe cine sunt, știe care sunt performanțele mele. Nu stă în caracter să mă laud, dar dacă trebuie să o fac, o fac. Hai un pic să ne uităm, hai să ne uităm în palmaresul fiecăruia și să vedem un pic diferența de valoare. Ok? Deci, revizuiește-ți un pic discursul, domnul Pascu. Înțeleg că vrei să te faci mai cunoscut, înțeleg că vrei să aduci plus valoare promoției pe care o ai și nu-ți doresc decât binele, dar nu te arunca mai sus decât trebuie, ok? Hai, vezi, tată, de. Și vine Pascu, 3, 4, 5 meciuri pe aici. Andrei, hai că ai început să vorbești aiurea. Nu ai fost atent. Eu am formulat că mă bat cu campioni, adică oameni buni. Eu nu am zis de tine că e slab, că ești mic și așa mai departe. Acum văd că tu faci atâta video în care mă faci pe mine mic, că nu-ți de valoarea ta. Îți zic ceva, numai că folosi numele Pascu. De ieri până azi, la un video ai făcut 1 milion de vizualizări. Nu știu cum sunt eu mic. Și îți mai propun ceva. Tu ai mai spus că sunt și mic la kilograme, o să-ți arăt că am 100 de kilograme, ca să-ți arăt că sunt și greu, și mai fac propunerea, că ai zis de bani. 10.000 de euro, reprize de 5 reprize de 3 minute pe kickboxing și să vedem. Îți iau toate centurile și te lași de kickboxing. Andrei Stoica este provocat de un domn Pascu. Codin Maticiuc, foarte bine că susții prietenul. Orice prieten așa trebuie să facă, dar eu acum sunt surprins cum te nu știi de mine, de rezultatele mele și cât de puternic sunt. Cum să spui că Andrei mă termină într-o repriză? Și ai mai zis ceva în video ăsta care ai specificat așa câteva promoții și ai omis Gala Heroes MMA. Vă zic de acum, e cea mai tare din România, cu cei mai buni sportivi din MMA. Și chiar acum să fac o invitație pe 26 mai. Te aștept la Gala Heroes MMA Polivalentă București. Îți pun și un loc acolo în față, să vezi mai bine lupte adevărate. Pascule, pentru 10.000 nici nu-mi pun mănușile mâini, nu mă dau jos din pat. Știi și tu foarte bine că după ce am achitat procentele la antrenor, taxele la stat și îmi recuperez și banii pe care am cheltuit în pregătire, nu-mi rămâne nici să-mi duc familia în vacanță la mare la noi. Și cum spui și tu altora, bate și tu pe cineva cu palmares și după aia să vii la mine, că nu te recomandă palmaresul. Fără aroganță, apreciez curajul tău, apreciez cariera ta MMA, tot respectul, dar în kickboxing trebuie să mai ai mult de mâncat. Ok? Și îi mulțumesc bunul Dumnezeu, am o familie sănătoasă, am tot ce-mi doresc eu, nu duc lipsă de nimic. Dacă crezi că o să-i dau șansa cuiva de aici din țară să se lupte cu mine, să nu aibă palmaresul meu și nici să primesc bursa care trebuie, nici nu stau la discuție, dată mai bine stau acasă cu familia mea. Ok? Cât aviz și cât despre cei care vorbesc urât la adresa mea, băi, eu am tot respectul pentru voi. Voi ce aveți în inimă și în suflet, aia scrieți acolo. Aia de... În fine, asta e viața. Cum considerați voi să fiți sănătoși? Eu am respect pentru voi, că reacționați, dați acolo un comentariu măcar. În fine. Pascule, vină încă să-ți prezint pe cineva. Hai să ne ocupăm și de tinerii care vin din spate. Îl avem aici pe Elis Peterneanț, pe 21 mai face 18 ani. Hai să-i făi și tu un cadou de ziua lui, pe 26 mai. Dă-i un meci, dă-i pe unul de 80 de kg de la tine de la sală, să ți-l învețe puțin kickboxing. Ce zici? Te bombardier pe bune. Da? Vin din spate numai lei.
Bravo. Te pup, așa că am tot respectul pentru tine, îți apreciez curajul, dar mai ai multă pâine de mâncat. Te pup.